Salutare! Astăzi vreau să vă arăt cum se face o revizie la 1.5 DCI. Salut! Ridicăm capota. Da? Dăm scutul jos. Și cum facem asta? Dăm în pară de buțe. Deci la scut avem șuruburi de 10. Pentru cine nu știe. Cu o tubulară de 10. Avem două cu partea asta. Și mai ai două în Încă față. două în față aici. Ai un pic de nevoie de ajutor. Nu. Așa, și ultima aici. Ok. Și acum ce facem? Desfacem ușor. Este cam uzat. Cam la cecane. Da. Pentru asta ne trebuie o cheie, nu? Imediat. Pătrat. Sau o tubulară pătrată. Noi în caz de față avem o cheie specială. Este strâns la ciocane, cum ai zis. Să vedem ce avem noi aici. Cappuccino sau nu avem cappuccino? Ia să vedem, te murdărești sau nu te murdărești? Nu te-ai murdărit. Ce culoare are? Oho, e foarte negru. E destul de negru. Pocor. Bine, așa este la 1.5 DCI. De fapt, în general, la motoarele diesel. Așa este de murdar. Bun, acum schimbăm, da, filtrul de ulei. Cu ce cheie desfaci aici? Așa, și ai o cheie de filtru, nu? Dacă nu avem cheia de filtru, cu ce desfăceam? Cu o altă cheie. Am pus aici pe poziție. Așa. Dăm pe desfăcut. Încet aici. Se ține bine. Ce, e strâns sau? Hai, loc aici. Am desfăcut filtrul. Acum ce facem? Curățăm. Uleiul ce s-a prelins. Nu? Da. Așa, bun. Perfect. O țigaritură de Cauciuc. cauciuc pe masă. Un pic.
Asta este diferența. Filtre și pe acesta o să-l strângem la mână. Nu trebuie strâns tare. Accesul e mai aici. Un pic mai anevoios. Dar ne descurcăm. Gata? Da. Ai montat? Da? Nu trebuie să colțăm un pic pe aici. Perfect. Acum ce schimbăm? Filtrul de aer. Mamă, ce românească s-a făcut aici. Improvizație. O negreasă cu șaibă. Acum ce îți face? Colierul după debimetru. Ala cu ce-l desfaci? Cu șurubeniță dreaptă. Mai avem un senior. Aici. Un foa la debimetru. Să vedem cum. Așa. Mai avem o mufă, nu? Da. Așa. Și acum ridicăm ușor de sus. Vedem ce se ascunde aici. Aici mai avem un furtunaș. Unde? Ok. Un Aici. colier micuț. Avem aici unul. Rotește stânga-dreapta. Foarte prins. Bun. Și acum ce facem? Facem șuruburile cu un Torx T30. Ia să vedem. 30, așa. Și avem aici șuruburile astea. S-a dus cu carcasa filtrului de aer. Ăsta este filtrul. Curățăm orificiul de aici. Cum îl mutăm pe cel nou? Avem aici două Vidaje. daje cu orificii. Așa și mai. Și pe partea asta tot. Acum apropiem doar șuruburile. Foarte încet să spargă. Și în ordinea desfacerii, la fel montăm pe mașină.
de tot? Da. Nu, deci am avut permitul. Garnitură de bani, nu? Mai este cea veche, adică nu chiar deloc. Care suntem aici? Cu partea de asta am terminat. Trei litri 200 intră la acest model. Pentru a schimba filtrul de motorină, trebuie să dăm roata jos pentru a avea acces. Ridicăm mașina, dăm roata jos și filtrul de motorină se află aici. Pentru a ne face, plasticul acela. da, pentru a ne face loc, noi dăm roata, desfacem cu torx aceste două șuruburi și acela de acolo și va ieși carenajul mai ușor pentru a avea loc. Și antifurtul. Avem și antifur la Logan. Și a ieșit roata. Deci facem asta două, acela. Mai o negreasă. Tipic românesc. Hai să te prind și aici, jos. Și vin cu drept. Am zis că este un pic, da. Și aici este filtrul de motorină, unde mai avem 3 piulițe pe tubulară de 10. 1, 2, 3. Se desface suportul de metal și acolo vom avea un fel la filtru. Vom folosi acest arculeț, să zic. Prelungitor flexibil. Scoatem percuția. Este foarte strâns. Bormașina foarte ieftină. Puternic dezvoltată. Ia și prelungitor. Ia pe șurubelți. Și acum înșel.
slăbit și partea asta. Nu pot filma. Slăbit și acolo, slăbit și jos. Acum îmbărmaștea mea. Bun, aici este filtrul, să fac carcasa. Deconectez senzorul de apă. Și n-am cum să filmez. Scoate conductorul acum. Motorină și mai este una. Apeși pe acela. Așa. Și aici. Care este cu motorină. Vă dați seama că am scos filtrul care era plin cu motorină și acesta este gol. Noi, ca să amorsăm, am lăsat aceste două conducte desfăcute, aceasta conectată, și dăm la acest butoiaș unde vine motorina. Dăm până când iese puțină motorină și pe aici și pe aici. Și apoi conectăm conductele. Să și simte cum bagă. Hop! Mai dai un pic ușor, ușor. Opa, gata, s-a umplut. Conectăm conductele și filtrul nostru de motorină este amorsat. Pentru a porni mașina imediat după montaj. Acum vă dați seama că am făcut puțină motorină aici și nu lăsăm așa, curățăm. Gata. Și acum montăm suportul pentru filtru. Tot la fel, cu cele 3 piulițe, apărătoare, punem roata exact în sens invers cum am desfăcut. Și acum schimbăm filtrul de polen. Jaleci aici. Am pe contactul să acum îl punem pe cel nou. Comparație cu cel vechi, cum arată? O comparație. Adică, practic, Ce aici? făceai cancer. Ca Cât de îmbucțit era acel. Acum trebuie să-l facem așa ca să ne intre în orificiul acesta de aici. Ține un pic acolo sus. De sus. Partea de sus. Gata. Cablurile astea Cam așa se face o revizie la 1.5 DCI.